Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi o să vă arăt cum îmi prepar o vopsea și cum din două vopsele, poate chiar trei, o să obțin o altă vopsea pe care o găsim puțin mai greu la producătorii de materiale. O să vreau să fac această culoare, să obțin această culoare. Este un deep magenta, o culoare foarte frumoasă, un vișiniu, mie îmi place foarte mult. Din păcate, acesta este de la PBO. Este o vopsea gata, preparată cumva, se poate turna, dar cantitatea este foarte mică, iar atunci când folosești mult, ai nevoie practic de mai multă cantitate, este logic. Așa că o să îmi prepar singur această magenta, o să vă arăt și vouă cum o să obțin această culoare folosind... Ei, au! Ce am făcut? Oh! Asta nu vreau să fac. Am vărsat un pahar cu vopsea. Se mai întâmplă. Nu am intenționat lucrul ăsta, vă rog să mă credeți. Tocmai mi-am pregătit astăzi un albastru negru și trebuia să pun puțin ceva mai ferit. Nu e nimic, am folia curată. O să folosesc o lingură și o spatulă și o să adun tot în pahar. Deci masa este curată, nu este o problemă. De fapt, pentru voi chiar s-ar putea să fie ceva util. În cazul în care se întâmplă așa ceva și se întâmplă, vă rog să mă credeți, aveți dovada vie în față. Nu este nicio tragedie, nu pierdeți mare lucru, doar așa ați făcut puțină mizerie. Vopseaua se recuperează. Chiar nu am avut intenția asta. Dar dacă tot s-a întâmplat, o să... Uite, a venit și ambulanța. A venit și ambulanța la accident. Sper că o auziți afară, în fundal. Dacă tot s-a întâmplat, nu o să tai această bucată. O să o las pentru că, cel puțin pentru unii dintre voi, s-ar putea să fie utilă. Da. Norocul meu este că am avut folia nouă, tocmai am schimbat folia de pe masă, pentru că dacă ar fi fost folosită, ar fi trebuit să strecor vopseaua, deci tot nu s-ar fi pierdut nimic. Așa. Da, am reparat. Cu puțină hârtie ne ștergem spatula, ștergem lingura. Am tot timpul o lingură în studio exact pentru așa ceva. Bun, nu să-mi vărs vopselele, pentru a-mi colecta vopseaua care se scurge de pe în timpul turnării. O colectez. De multe ori îmi ies niște nuanțe foarte frumoase. Uite, asta chiar are legătură cu ceea ce vreau să vă arăt acum. Și o folosesc ca și spațiu negativ. Deci nu aruncați vopseaua, nu încercați să recuperați cât de mult se poate din vopsea. Nu neapărat pentru că este scumpă, ci pentru că așa este corect. Bun, să revenim la subiectul nostru. Deci o să încerc să obțin acest magenta, acest deep magenta, acest vișiniu. Și cum o să o fac? Folosesc un... nu mai vopsea pe aici. Folosesc un roșu. Deci am un roșu de la PBO.
pe care o să-l pregătesc acum. Cu ocazia asta o să și vedeți cum îmi pregătesc o vopsea. Și o să-l amestec cu violet, care este deja pregătit. Nu o să-l mai pierdem timpul. Și probabil în funcție de cât de închis vrem să facem acest magenta, o să folosim și negru. Deci, prima dată folosim Ovatrol. Eu folosesc numai Ovatrol. Am încercat și alte variante, alte mediumuri, dar nu am fost mulțumit și rămân pe Ovatrol. Nu este extrem de scump. Dacă îl luați la 2 litri jumate, cred că vine undeva la vreo 12 euro pe litru, ceea ce nu este foarte scump. În general, eu nu-mi cântăresc vopselele, nu-mi cântăresc mediumul, le fac la ochi, dar de data aceasta o să cântăresc ca să vedeți și voi cam cum vine. Sper să se vadă cântarul și o să pregătesc. Avem 60, aproape 60 de mililitri de Ovatrol. Îmi plac culorile de la PBO. Uitați-vă ce concentrate sunt. Foarte, foarte spornice și au un luciu puternic. Și o să vin până la 80 probabil. Da, exact 80. O să vin cu vopsea. Amestecăm. Obișnuiesc să pun Ovatrolul prima dată, pentru că este mai fluid decât vopseaua și atunci nu o să-mi rămână vopsea practic pe fundul paharului. Uitați, aici este încă puțin alb de la Ovatrol, deci vopseaua va rămâne toată în pahar, amestecată, omogenizată cu Ovatrolul. Da, acest roșu este puțin cam deschis, dar nu contează. S-ar putea să-mi iasă un magenta puțin cam deschis, dar o să reglez din negru. Așa. Uitați și consistența, fără apă. Asta înseamnă că va trebui să vin și cu vreo 20 de mililitri de apă pentru a-l face puțin mai fluid. Amestecăm, încercăm să omogenizăm cât mai bine. Eu mi prepar culorile cu o zi înainte să le torn, sau le prepar dimineața și torn seara pentru a lăsa vopseaua să se omogenizeze bine cu mediumul și pentru a scoate bulele de aer. A lăsa toate bulele de aer, pentru că în momentul în care mixăm, clar, se acumulează și bule de aer și este bine să avem o vopsea cât mai compactă. Uitați, a început să curgă, este bine. Aș putea chiar să mai subțiez puțin, dar este în regulă așa. Într-un videoclip anterior v-am arătat cum curăț paharele și cum le refolosesc. Acesta este un pahar pe care l-am curățat de vopsea albastră. Este ca și nou și practic îl refolosesc. O să vin cu, nici nu contează cu câtă vopsea vin. Hai să spunem că ajunge. Aș fi putut să fac direct aici, să-mi fac culoarea, dar
am nevoie și de puțin roșu. Deci în momentul în care fac acest mixaj, mă gândesc să împuși 2 iepuri într-o dată. Îmi fac și roșu, îmi fac și violet, îmi fac și magenta. Și venim cu violet. Este undeva cam 15%. Am pus violet și amestecăm. Aici avem nevoie de puțin mai mult timp pentru omogenizare și pentru obținerea culorii. O să trebuiască să mai pun violet, dar este bine să o luăm treptat și să obținem exact nuanța. Da, deja s-a dus spre magenta, dar este încă deschis după gustul meu. O să mai vin cu violet. Da, deja începe să prindă nuanța pe care o doresc, dar încă nu este ceea ce vreau. Nici culorile nu au apucat să se omogenizeze. Mâine cu siguranță va fi mai bine. Da, sper că se vede. Sper că aveți destulă lumină aici ca să vedeți. O să mai vin cu puțin negru. Numai că la negru va trebui să avem mare grijă. Nu venim cu foarte mult negru. Acesta este tot un negru de la PBO. Este deja preparat. Deocamdată ajunge. Să vedem ce iese. Da, deci se poate vedea și de pe pahar. Nu este atât de intens ca acesta, dar este aproape ceea ce am vrut să obținem, un magenta închis. Uitați. Și o să vă fac și o probă pe alb. Acesta practic este roșu, pe care l-am folosit inițial. Și acesta este noua culoare, magenta. Aici puteți vedea la lucru, ca să spun așa, această culoare pe care am creat-o, Deep Magenta. Eu cred că a ieșit destul de bine. Acesta este un tablou făcut pe nuanțe de roșu, bun, și cu inserție de gold și galben, dar ce m-a interesat cel mai mult este această Deep Magenta, pe care este puțin cam greu să o găsesc la producătorii de vopsele acrilice. Cam asta a fost. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit. Dacă vă plac materialele mele, nu ezitați să apăsați acel buton de urmărire. Îmi puteți da un like, asta mă ajută mult în creșterea canalului meu și bineînțeles că vă aștept în continuare și cu alte materiale, sper eu, la fel de interesante. La revedere!